Gutuile nu sunt doar pentru dulceață. Astăzi am făcut o rețetă inedită absolut delicioasă. Gutui umplute cu carne. Poate suna neașteptat, dar combinația dintre dulceața gutuilor, textura lor și savoarea umpluturii este magică. Pentru această rețetă am folosit multicookerul Ninja Foodi Max 14 în 1, un ajutor de nădejde în orice bucătărie. Mai întâi am folosit funcția sotare ca să călesc carnea și orezul, apoi abur și airfryer pentru ca gutuile să se pătrundă perfect și să capete la final acea crustă rumenă și apetisantă. Eu am folosit carne tocată de pui din pulpe dezosate, dar dacă vreți o textură mai cremoasă, puteți să folosiți carne de vită sau de porc sau combinația între ele. Desigur, rețeta poate fi adaptată și într-o variantă vegetariană sau chiar vegană. Ninja Foodi Max 14 în 1 revoluționează gătitul acasă. Are 14 funcții de la prăjire cu aer cald și gătire la abur până la coacere, iaurt sau chiar dospire. Totul într-un singur aparat. Cu o capacitate de 7,5 litri e perfect pentru familii mari sau pentru momente în care vrei să gătești o masă completă fără să petreci ore în bucătărie. Pe scurt, e un aparat care îți face viața mai ușoară și gătitul mai plăcut. Bineînțeles că am și un cod de reducere pentru voi, atât rețeta cât și codul le găsiți în textul acestui clip.